dragi prieteni, astăzi o să mă joc în un episod în Craftsman. O să vă prezint casa care am construit-o eu. Să începem. Casa este făcută de mine. Eu am construit-o, eu am făcut-o. Casa are subsol, două camere și are subsol. Este subsolul. Și după el am peșteră. Nu e chiar peșteră, dar am făcut-o eu. Zice așa, peșteră. Și casa este frumoasă. Vă puteți vedea, avem și pe cineva afară. Balcon. De balcon. Închidem balconul. Trebuie să vedem foto. Asta este casa. Așa arată prin afară. Și este foarte faină. Și mai am ceva să vă arăt. Ceva super. Să-l omorâm pe domnulețul ăsta. Vedeți, e frică să tragă în mine. Ia să-l batem. Uite ce este. Bun, ați văzut sabia din Craftsman, l-am omorât. Ia să-i dăm și peste oaie, să trecem la luptă. Așa. Mă cu toți. Casa a ieșit superbă. Intrăm înapoi. Stai. Îi pun o ușă dacă... Așa. Cam asta a fost videoclipul de astăzi. La revedere!